marele cărturar Nicolae Iorga despre contemporanii sau unii dintre contemporanii dumnealui că muncesc prea mult, dar răzleț. Și de aia rezultatele nu erau pe măsura efortului depus. Ce ar trebui să învățăm, părinte, de la Albine? Hărnicia și organizarea. Exact acolo cum e nervurile sunt intersectate exact în fundul celulei de pe partea asta, nervurile celulei de pe partea cealaltă, ca să dea o construcție cât mai solidă. Ne aflăm în localitatea Daneș, în județul Mureș, într-o locație în care sunt amplasate câteva familii de albine din stubina proprietate personală. Când v-ați apucat de albinărit? Aproximativ în urmă cu 11 ani, înainte de a îndrăgi apicultura, trăind la țară, aveam un atașament față de creșterea animalelor, am avut câteva oi, capre, iepuri. Contextul de atunci a fost de așa natură încât am renunțat la creșterea celor animale și sub îndrumarea nașului de cununie, care mi-a și dat primele 3 familii de albine, am început ca un hobby. Ulterior am făcut cursuri de perfecționare în apicultură și a urmat autorizarea în domeniu, aplicând ulterior pe fonduri europene pe schema fermă de subzistență, cum era cunoscută în Diopște la momentul respectiv. Și de la momentul îndrăgostirii sau pasionării de albinărit, de la cele 3 familii, la câte ați ajuns? Am tot urcat numărul lor. Maximum am avut 69 de familii de albine. În funcție de mărimea lui, și roiurile se împart în funcție de momentul roirii din an. Roiurile mai sănătoase, mai mari, mai puternice sunt roiurile primare, care apar în general undeva în mijloc de mai, sfârșit de mai, iunie până în iulie. Albinele când pleacă din stup, pleacă încărcate cu toate cele necesare pentru traiul într-o nouă vatră aleasă de cercetașele care merg înainte să aleagă locul potrivit, și când se așează familia în locul aflat de cercetașe, în 24 de ore ele deja și-au clădit mare parte din faguri, unde urmează să aducă deja miere albinele lucrătoare și matca să înceapă să depună ouă pentru dezvoltarea noii familii. Trântorii probabil sunt trântori catalogați așa comparativ cu hărnicia albinelor, dar ei nu chiar le nevesc acolo. Pe lângă faptul că sunt actori principali în reproducție, fecundând matca, care după aceea va depune ouă, sunt responsabili și cu uscarea mierii. Mierea sau componentele din natură aduse în stup și prelucrate de albine și depuse în celule ca miere, este la începutul un lichid foarte fluid care trebuie uscat, scoasă umeziala din... Și cum fac asta? O ventilează într-un fel? Da, o ventilează dând din aripi. Creează un curent de aer în stup, în lada de stup, scoțând umiditatea afară, și când albina lucrătoare simte că s-a ajuns la optimizarea tuturor parametrilor, zicem noi, a mierii, atunci ea căpăcește, adică astupă celula cu un strat de căpăceală, îi spunem noi, care e cel mai bun conservant din lume, nu are termen de garanție, el nu se strică niciodată.
Ăsta e drumul care duce spre Criș. Spre Criș. Aici e o zonă cu natură fascinantă. Aici în vechime a fost și o fermă puternică și de fructe și zootehnică. Se făcea exporturi mari de prune în special în vremea comunismului. Se culegeau prunele cu coadă cu tot. Se așezau fără să fie lovite în lădițe special amenajate, aveau etichete speciale și plecau la export. Și mai sunt livezile? Parte din ele mai sunt, parte nu. Și mai era o chestie foarte interesantă aici, era o livadă de beri, aia sigur știu că nu mai există astăzi, în care primăvara se amplasau sticle anume formate ca para să crească în sticlă, toamna se culegea para cu sticlă cu tot și era o țuicărie, iar țuica produsă în țuicărie se turna peste para respectivă și era o emblemă a localității Criș, sticla asta cu pară înăuntru și țuică peste. Ce povesteau actualii bătrâni care au lucrat în ferme pe vremea aceea, că vara, când dădea soarele în livadă, străluceau sticlele alea de două ochi, când să privești pomii. Așa, asta e biserica ortodoxă. Aici am pornit cu stupina de albine, exact aici am avut 3 stupi care mi-au dat nașul. Biserica ortodoxă din piatră inițial, construită în 1733. Ce inteligență au și asta, să creeze ele așa structuri perfecte. Albinele pornesc, chiar dacă vin să clădească separat, pe porțiuni diferite, își fac fiecare treaba ei și în final hexagoanele astea ies perfect. Da. Poliflora mie îmi place mai mult și zic că e ca cea care cumulează mai multe virtuți în sine. Deși piața a calibrat la o cotă mai înaltă mierea de salcâm. Personal prefer poliflora, dar dacă mergem pe ceea ce cere piața, da, mierea de salcâm.